mulțumesc tuturor că ați venit. A trecut mult timp de când am fost aici ultima oară și pentru aceia dintre voi ce nu mă cunosc, eu sunt sora lui Dani și nepoata lui Mamaie Doina și tataie Mircea. Pentru aceia din voi cu memorii bune, eu sunt cea care a avut întotdeauna capul în nori. Eu sunt cea care a fost acuzată a fi o curvă pe postul național de televiziune de către bărbatul cu care a trăit timp de 5 ani. Și în sfârșit, m-ați putea cunoaște ca cea care a fugit să trăiască în țara bogată a Angliei. Toate aceste lucruri sunt adevărate. Ce poate nu știți este că m-am instruit să devin scriitoare. Și de când am stat pe genunchii bunicilor mei sau pe treptele blocului, aici, ascultând bârfa vecinilor, am fost o povestitoare. Și deși tradiția în țara noastră este ca lăutarul să fie bărbat, sunt aici să vă aduc niște muzică a câinilor de stradă, cum se intitulează prima mea colecție de poezii. Pentru că deși câinii mă sperie îngrozitor, îmi este dor de cântecul lor noaptea. Prima mea colecție de poezii va fi publicată pe Amazon în noiembrie, dar acesta este locul unde au început povestirile mele. Deci, ca o scriitoare nouă, am vrut să-mi lansez cariera formal, nu în țara în care trăiesc acum, ci în țara de unde provin. Și pentru aceia dintre voi ce nu înțeleg de ce aș petrece 7 ani făcând asta, în loc să mă mărit și să fac copii, am făcut asta pentru că oricât de greu aș încerca, capul meu este tot în nori. Dar în acest fel, cel puțin, pot face cu plăcere acest handicap, câștigând niște bani în același timp. Așadar, dacă îmi iertați vanitatea și egocentrismul, aș dori să vă citesc câteva din poeziile mele și am o plăcere absolută să le citesc în limba mea maternă în loc de limba mea împrumutată. Sper să vă placă! Suflă-mă! Sfâșiată, ca o frunză din copacul meu carpatin, mă răsucesc fără control. Născută sus, suflată înspre nord, de vântul iernii, de torenți reci de gheață, respirația mea bătută din pieptul meu bucuit, lacrimile mele sunt ascuțite precum gelul. De desubtul meu, lumea se năruie și se împrăștie. Nu pot să concep postul. Cad în timp ce curentul se varsă și mă rotesc către pământul zdrobitor, până ridicată din nou de fălci nevăzute, amețită, mă răsucesc de 3 ore întrejur. De-a curmezișul munților alte sub mine se rostovălește spuma oceanului, udată de stropii sărați orbitori, prin lumina fulgerului cu treia. Pielea mea este fragilă, ca diamantul de gheață se crapă, în timp ce sunt metamorfozată de vânt, pe când mă rostovălesc prin lumina tunetului, deasupra pământului sunt împins. Cântecul meu este viscol, ger și suferință, cântecul de o sândă al verii. Degetele mele smulg copacii goi de gloria toamnei lor și aruncă sus în aer, eliberează cuvintele din poveștile lor. Iar pe când frunzele lor cad la pământ, divorțați de un fost înțeles, ploaia mea îi spală liber de orice fel de formă, îi dizolvă în curent. Și în timp ce călătoresc, din soarea rece se așterne, frigul va rupe rădăcinile, pietrele, țevile. Lumea doarme pe cât sunt aruncată atât de sus, mă transportă unde dorește. Dragostea iernii este o îmbrățișare aprigă, dar una ce mă întărâtă întotdeauna. I-au dat un nume dragostei mele, în care să se ascundă. Mi-au numit dragostea Sandy. Deși prin mine el își suflă cântecul lui de iarnă, închid ochii în răsucirea mea rătăcită, ca și cum a dezbrăcat de frunză. Acesta este nou. Meu. Aș opti cuvinte în timpul nopții, din șemineu. Cuvinte dulci ce m-au făcut să roșesc și să zâmbesc, făcându-i loc pe când sărea în patul meu fumegând. Unghiile lui erau fierbinți pe când îmi atingeau pielea, înclinându-mi răspunsurile către săruturile amare ale cutiei lui de pipituri.
dinții lui plini de sul, lacrimile din ochii mei. În zorii zilei era plecat cu nimic altceva lăsat decât un colier de tăieturi mici și vânătăi, cenușa în ceașafurile mele și un zmeu în burta mea. Tatăl meu m-a bătut pentru că am fost așa naivă. Mama mea a plâns în timp ce eu îmi împacheta valiza. Mi-au spus că trebuie să plec, pe când m-au împins jos pe scările negre, pline de funingine, în spatele grătarului, de desubt către celălalt loc. În întuneric pot auzi apa zgomotoasă, râul creat din lacrimile a 1000 de fete naive, ce pierd tot ce a fost bun în ele pentru promisiunea șoptită a zmeului neînduplecat. Pasăre fabuloasă. Ce mi-ai spune, pasăre fabuloasă bătrână, dacă secretele universului ar fi scrise în culorile penajului tău? Pasărea își oprește ciugulitul și mă privește atent, mai întâi cu un ochi, apoi cu celălalt. Cu o tuse, pasărea își potolește gâtul, neobișnuită să vorbească unor urechi atât de plictisitoare. Nu ți-aș spune nimic până nu crești ochi mai buni cu care să mă vezi. În pofida ambiției și uneltelor tale, micuțule om, te urmărim când te ridici, te urmărim când cobori. Nu-i pot ține privirea și mă colbesc la pământ de rușine. Când mă uit din nou în sus, pasărea a zburat în alt copac. Dar pe pământul din fața mea, ce se scufundă încet, mi-a lăsat o singură pană, ale cărei secrete ar putea fi ale mele să le descoper dacă găsesc înțelepciune. Ursitoarele. L-am găsit pe primul, cățărându-se, prin fereastra din dormitor, în a treia noapte când a venit ea acasă. Complimentele mele, a vestit musafirul meu. Așadar, ce i-ai adus? Am întrebat omul sprijit, tremurând sub pielea lui de pasăre. O pânză de făianjen să te atașeze, indiferent cât de departe, te duce inima ta nestatornică. Sucitura te va lipi de ea, invizibil, pentru tot restul vieții ei. Nu-i rău deloc, răspund, pe când îi pasez o bere și îl dau afară pe ușa din față. Ceva mai târziu, aud râsul câinilor nopții și sunetul unei sticle vechi sparte. În a cincea noapte, l-am găsit pe al doilea, un bărbat înalt, subțire, ascuns după calorifer pe care l-am însângerat la grădiniță. Complimentele mele, spune musafirul meu, inspectând-o ca o barză vestitoare. Am să-i dau o față mare de poker. De ce? Întreb eu. Să o poarte când îți spune că te iubește și că nu contează că ai omis fiecare zi importantă a ei. Îi ofer jumătate de pachet de țigări pe când îl ajut să iasă afară pe fereastră. Luna este plină pe când își aprinde una și așteaptă să-l prindă vântul. În a șaptea noapte, al treilea, m-a găsit privind-o când doarme. Presupun că ai ceva, întreb. Am, spune ea. Pot să te întreb ceva? Părea puțin inconfortabil. Nu trebuie să funcționeze chiar așa. Ce vrei pentru ea? Pot să-i oferi un tată mai bun decât aș fi eu vreodată? Bărbatul cu față de alună a râs, luându-mi ceasul de la mână, cu degetele lui lungi, osoase. O să găsești că mama ei deja s-a ocupat de treaba asta. Deci, ce i-ai adus? I-am adus 3 șanse norocoase. Când norocul va merge spre ea, este al treilea dar tradițional. Poți să-i spun vreodată? Am întrebat. Dar a plecat să se alăture celorlalți. I-am văzut așteptându-l în stradă. Am clipit și am rămas singur, cu excepția respirației norocoase a fiicei mele, ce doarme liniștită. Lele sunt ziene. Salteaua mea plină cu fân scârție, când pe ea mă întind și visând miros zilele de vară sub cerul înstelat al toamnei. Iarba lungă și florile câmpiei, pe care vechiul soare l-a tors în aur, sunt cu parfumul lor în această seară devorat. Îmi face hotărârea cortezătoare. Închid ochii să o aud târându-se, mai subtil decât cel mai mic șoricel de recoltă. Atât de tare îmi bate inima,
Am urmărit-o din casă, unde se adună razele lunii și sub coroana ei de trandafir. Dacă sunt întrebat, atunci da, mai degrabă m-aș afla aici decât în orașul meu profund. O muzică fină se aude din umbre, clopoței mici sună din picioare micuțe. Pe când ea dansează, încep aplauze, în timp ce multă lume încă doarme, îmi țin respirația, aici în boscheț, dansează puțin mai repede. Niște vâlve încep cu fluier și tobă, dar ea nu dansează pentru niciun stăpân muritor. Se învârtește acolo, sub lună, purtând doar coroana ei de trandafir. Mă holbez, nu pot suprima leșinul. Așa a fost să fie, presupun, pe când cad. Deodată mă zărește și strigă în disperare. Vâlvele dispar în ceața dimineții să cânte altundeva. De ce mi-ai stricat dansul? Lem muritor, podorogic. Neamul meu nu este pentru tine să privești. Așa spun preoții Dumnezeului tău mohorât. Uite atunci ceva să-ți amintească de mine, de acea noapte în care m-ai spionat și ca o briză de vară a sărit și mi-a zgâriat amândoi ochii. Aș fi spus că îmi pare rău, dar nu am avut nicio șansă sau speranță. Nu mă mai îngrijorez, pentru că încă trăiesc și i-am văzut dansul. Și ultima din colecție, Buma pădurii. Vântul lui octombrie mă taie ca un cuțit ascuțit, înghețându-mi oasele sub haina de iarnă încordată tremur. Un tresărit din cimitir, pe când un câine maidanez latră, luminând galben pe lângă foc, seara palidă ce drogații au aprins, în timp ce pariază puținul cel a rămas, gătind mici pe focul din tamburul de oțel. O femeie foarte bătrână mă oprește. Pielea ei, tare ca scoarța de copac, mă apucă de braț, oprindu-mă în vânt. Dă-mi-l! Caut în geanta mea și îi ofer cartonul ce-l tânjește. Ochii ei întunecați sunt plini cu lacrimi, în timp ce leagănă ruloul de carton în brațe, ca un copil îngrijitor. Muma, vino și încălzește-te la foc, drogații strigă. Copilul meu, copila mea, bătrâna plânge balansându-se cocoșată. Deasupra orașului munții stau goi, tremurând, fără haine pe ei. Copacii lor toți tăiați și pământul lor înecat de ploaia toamnei. Niciun loc pentru Muma pădurii să-și construiască micuțul ei cui, murdar, sau să-și adune conurile peste care să gătească copiii noștri furați. Muma plânge pe când cartonul arde. Dependenții tremură în vânt, în ciuda căldurii. Muma împunge tăciunii aprinși cu unghiile ei lungi și tari. Toți copiii ei măcelăriți pentru parchet, în spatele geamurilor termopane, feriți de foametea nopții de iarnă. Câinii comunitari latră sub clar de lună, Muma mănâncă ceva cald, cu gust amar, în timp ce se holbează la fereastra vecinului meu. Mulțumesc!